greșeala este de a vedea platformele de social media ca un loc unde oamenii vorbesc. Nu, ele sunt în esență un tool de marketing. Singura regulă este consistența mai degrabă decât viteza și repetitivitatea în fiecare zi. Trebuie să fii constant, să știi că în fiecare zi ai prezență în social media. Secretul în social media este să știi de ce te uiți, să știi oarecum ce cauți, dar și să cauți fără să știi. Bun găsit la un nou episod mai simplu, unul în care vorbim despre ceva ce ne impactează pe toți, social media, n-ai cum să scapi nici dacă vrei. Încercăm să vedem partea bună, să vedem cum am putea să ne folosim inteligent de social media ca să ne fie mai bine, mai simplu, cu un specialist în social media, specialist în TikTok, coordonator de influencer, Mich Lovin. Te salut, Mich. Mi se pare că asta e cheia, să faci cumva să te folosești tu de social media și să nu se folosească social media de tine, pentru că am senzația la câte reguli sunt că trebuie să-ți consume o grămadă de timp ca să fii în trend cu Reels-uri, cu TikTok-uri, cu postări. Adevărat, dar trebuie să-ți consumi o groază de timp la început. Dacă reușești să intri în flow și să înțelegi cum funcționează lucrurile, aș putea să spun că poți fi chiar al naibii de eficient fiind prezent pe peste tot. Dar ca orice în viață, e mai greu la început și, beneficiile se multiplică, they compound, în timp ce timpul investit scade. Adică există un moment de maximă eficiență în social media, doar durează până ajunge acolo. În ce moment al vieții ți se pare că sunt platformele sociale? Și-au atins apogeul, mai e loc de crescut, se transformă ceva? Atâta timp cât noi o să le zicem în continuare social media, în loc să le zicem simplu media, înseamnă că încă mai e loc. Pentru că, în esență, nu este un social media, este însăși media și va ocupa din ce în ce mai mult din tot ce înseamnă conceptul de media. N-ai senzația că Facebook-ul s-a cam dus, de exemplu? Am senzația asta de mult. Da? Da. Am senzația asta de mult, oarecum nu m-a surprins nici măcar schimbarea numelui al grupului lor, tocmai pentru că e nevoie întotdeauna de un refresh. Dacă te uiți la orice în viață la un moment dat, că ești restaurant, că ești formație, că ești brand de haine, că ești platformă de social media, ți-e trebuie o reinventare. Și cumva deși când ești primul ai the first mover's advantage, la un moment dat tu nu poți să devii ceva ce trendurile cer și nu te mai poți transforma atât de mult. Facebook nu se mai poate transforma într-un TikTok. Prin urmare, a rămas în zona aia, deci s-a cam dus din punctul ăsta de vedere, dar în continuare pe ads și pe targetare către un anumit public este foarte bun. Mi se pare că ar fi putut să rămână în punctul în care era odată. Pentru că, uite, farmecul Instagram acum 10 ani era tocmai treaba asta, era ceva foarte simplu, minimalist, așa, puneai o poză, puneai un hashtag, nici nu trebuia să scrii prea mult, totul era curat, platforma nu încuraja comentariile și tot ce se întâmpla, tot iureșul ăla de pe Facebook. Da, dar noi facem aici o mică greșeală și greșeala este de a vedea platformele de social media ca un loc unde oamenii vorbesc. Nu, ele sunt în esență un tool de marketing. Sunt un tool de a aduna oameni care ulterior pot fi targetați, care asta înseamnă de fapt că în esență este un marketplace în care userii care nu plătesc pentru a folosi acea platformă, ei sunt de fapt plătitori altfel cumva. Deci atâta timp cât încă vedem platformele de social media ca un loc în care oamenii vorbesc și nu înțelegem the bigger picture, că este un ecosistem în care trebuie să se întâlnească userii, engagement-ul, comentariile între oameni și ulterior niște branduri care vor să comunice niște mesaje, deci un fel de cine susține această conversație, cineva trebuie să o sponsorizeze. Deci toate sunt în esență niște tool-uri de marketing. Deci până la urmă e o goană după cifre, așa, nu? Toată lumea trebuie să cam totul e asta la un moment dat. Adică de la o anumită vârstă încolo și experiență în viață cam încep să spui probleme mai ample. Dar cine e în spate? Dar ce se întâmplă? Dar cum funcționează chestia asta? Cum pot să am eu platforma asta și nu plătesc nimic pentru ea? Da. Hai să vedem câteva reguli. Cum spuneam, mi se pare că a devenit destul de obositoare toată treaba asta, să poți să fii în trend. Care ar fi regulile pentru 2023, să spunem? Și hai să luăm cazuri concrete, că vreau să vorbim despre cum poți să te promovezi pe tine în social media sau cum poți să-ți promovezi afacerea. Hai să luăm mai întâi cazul personal. Perfect. În primul rând aș zice că trăim într-un creators economy din ce în ce mai mult
adică o economie a creatorilor, și asta va însemna că nu-ți mai permiți vreodată de acum încolo să fii doar un antreprenor care nu are și prezență în social media. Și nu mă refer doar la prezență ca și brand, adică ești un antreprenor, trebuie să fii automat și content creator. Regardless că vorbim de content creator pe profilul tău personal sau pe profilul de brand. În momentul de față, oricum, ai nevoie și de o comunicare a brandului tău, dar în același timp și de o imagine personală. Combinația dintre cele două amplifică rata succesului. În esență, trebuie doar să fii prezent în locurile unde posibil audiența ta principală petrece cel mai mult timp. Dacă ești un brand tânăr, nu te mai duci pe Facebook. Poți și să nu ai prezență pe Facebook. Poți și să nu ai site la o, adică. Deci te gândești mai întâi cam care ar fi publicul unde ești. Clar. Și you narrow it down. Nu te duci în toate părțile. Nu, ar fi o nebunie. Să consumi toate resursele, să fii în toate părțile. Începi de la un core, de la un bullseye și după aia te gândești, ok, replic chestia asta și în platforma asta pentru că. Și s-ar putea să aflăm că răspunsul pentru brandul tău s-ar putea să fie TikTok plus Pinterest sau s-ar putea să fie Facebook plus Instagram, I don't know, sau poate să fie TikTok reșeruit în YouTube Shorts sau făcut niște materiale lungi pe YouTube sau poate să fie în continuare blog post, să fie niște postări. Mă îndoiesc că ai soluția. Hai să zicem așa, ai 20 de ani și vrei și tu să îți faci o comunitate, poate să devii influencer. Da. Te duci pe TikTok, n-ai cum să cum să eviți, te duci pe Instagram probabil. Clar. De câte ori postezi pe zi? Ca să-ți meargă bine. Soluția aici este scan and search, ca să zic așa, până când te prinzi cum funcționează algoritmul cel mai bine pentru tine. S-ar putea ca la un moment dat să simți că ok să postezi 2-3 ori. La un moment dat nu poți să susții ritmul ăsta și s-ar putea să realizezi că I can function with only one post per day. Deci nu există cu adevărat o regulă. Singura regulă este consistența mai degrabă decât viteza și repetitivitatea în fiecare zi. Trebuie să fii constant, să știi că în fiecare zi ai prezență în social media. Contează mai puțin de câte ori în fiecare zi ai prezență. Adică secretul în social media, de fapt, câteodată adevărurile cele mai mari sunt atât de simple încât oamenii nu le văd. Trebuie doar să nu întrerupi procesul. E ca mersul la sală, ca atletismul. Doar du-te în fiecare zi. It's the only thing you need. Deci postează în fiecare zi, nu? Da. Eu am mai auzit nebunii de astea. Ca să fii relevant pe TikTok sau să poți să crești contul, trebuie să postezi de 3 ori pe zi. Ca să susții și Instagramul, trebuie să faci și Reels-uri. Da. Trebuie să mai faci și aici e o chestie pe care aș vrea să o zic. Un hack. Eu sunt, ca minte de marketer sau ca minte de om care lucrează în zona de influențăreală, întotdeauna trebuie să găsești soluțiile cele mai inteligente at any given point. Și întotdeauna când o platformă lansează un serviciu nou, să fii sigur că serviciul ăla o să fie boostuit, o să fie ajutat suplimentar. Deci dacă Instagram a lansat Reels din dorința de a urmări TikTok-ul, păi să fii sigur că să postezi Reels e mai benefic decât să postezi o poză normală. Eu aș zice acum că secretul Instagramului este să postezi doar Reels. Și am văzut pe dovezi clare că dacă postezi doar Reels și eventual folosești doar template-uri din alea în care nici nu te gândești foarte mult, doar arunci videouri care completează niște șabloane, ai șansa să crești mai repede decât dacă mai postezi o poză. Dar ce mă enervează pe mine la toată treaba asta e că eu trebuie să mă iau după ce vrea Instagramul acum. Instagram a inventat Reels-uri și eu trebuie să mă adaptez la Reels-uri. Dacă poi mâine Instagram inventează filmatul, nu știu cum, invers, trebuie să mă adaptez și eu. Dacă eu așa a fost toată viața, nu? Și dacă guvernul dă mâine o ordonanță de urgență, trebuie să te adaptezi. Și dacă o formație, un cântăreț realizează că audiența lui nu mai ascultă chestia asta, la un moment dat se reinventează. Și un restaurant, când află că nu mai vin oamenii la ei, zic, băi, ceva fac greșit, publicul s-a... Dar n-ai nicio șansă dacă vrei să mergi un pic împotriva valului? Da, poți să ai. Adică dacă, uite, eu vreau să-mi fac un blog, de exemplu, și să postez poze pe Instagram doar cu hashtag, să nu mai scriu nimic, să nu mă mai complic cu filmat. Mi se pare superb ce ai zis. Și răspunsul este... Nu o să uite nimeni. Nu. Răspunsul este că dacă o faci diferit, dar în sensul corect, poți să funcționezi foarte bine. Că există conceptul ăsta de against the trend, cum sunt petrecerile și în România. Toată lumea face festivaluri noi și mai vine unul și zice eu fac chestii nostalgice, cu muzică veche. Și ai zice, în niciun caz nu va funcționa.
Ba da, a funcționat, pentru că s-a dus în direcția corectă, adunare, festivaluri, doar că a făcut-o diferit. Adică dacă făcea un ceai dansant, poate nu mergea, dar dacă a făcut o petrecere, un festival cu un concept diferit, antagonic trendului principal, șansele să funcționeze. Vezi că merge și ceaiul dansant prin centrul Bucureștiului, la Mixa. Da, am văzut că s-a deschis, mi-a plăcut. Au reînviat-o. TikTok. Da. Acolo te pricepi foarte bine. Și acolo, da. Dar voi aveți o treabă nemai văzută în România. Casa TikTok este un loc fizic, nu? Unde oamenii de pe TikTok vin și se adună, sunt influencerii de pe TikTok. Ca să începem discuția despre TikTok, vreau să îți mărturisesc așa. Îmi place foarte mult algoritmul, mi se pare cel mai tare peste tot. Ca jurnalist, mi se pare că acolo găsești cele mai tari imagini, de exemplu, din sport, de la Cupa Mondială, pe TikTok sunt prima dată. Fair, da. Pentru că de acolo, de la fața locului, sunt postate. Sunt needitate, nu trebuie să duci acasă să montezi, nu trebuie să faci nimic. Dar TikTok-ul are o grămadă de conturi de sute de mii de urmăritori absolut banale. Nu se strică ideea asta de influencer dacă absolut oricine care poate să se mai muțărească ajunge la o comunitate de 100.000 de urmăritori, așa, într-o lună, două. O să-ți dau o veste proastă, Dan. O să fie din ce în ce mai mulți oameni care o să aibă, și dacă nu mentalitatea de influencer sau o să fie văzuți ca influenceri, o să se creadă. Deja dacă te uiți, sunt unii care la audiențe și mai mici postează, vă arăt, vă fac, vă iau azi cu mine, au această narațiune pe interacțiuni cu comunitatea ca și cum i-ar fi de 10 ori mai mulți. Și nu e nimic greșit asta, pentru că dacă te uiți, modul în care eu gândesc lucrurile, încerc să le gândesc în idei originale, dar în același timp să mă inspir din locuri unde lucrurile s-au dus în față. Și dacă te duci în Asia, o să vezi că toată lumea are atitudine de influencer, toată lumea postează în felul ăsta. Economia, acest creators economy va valida atât de mulți oameni fără să denatureze esența de a fi influencer. O să apară conceptele de live, care o să schimbe și mai mult conceptul sau interfața asta de social media. Așa cum la un moment dat au apărut story-urile și legacy brands au zis, noi nu facem story, că noi rămânem doar cu postările de wall. Guess what? Acum sunt mai multe interacțiuni și un engagement mai mare pe stories decât a fost vreodată pe comentarii în wall post. Așa va fi și cu live-ul. Da, dar uite... Există conceptul de live commerce. Înnebunești câte commenturi sunt pe un live. Când o să înțeleagă brandurile că cel mai puternică engaged community nu este în postarea de pe wall, ci este într-un live unde îl întrebi pe influencer ce faci, el îți răspunde, că n-are altă variantă, săracul, trebuie să-ți răspundă că e pe live. La comentarii influencerii nu mai răspund, păi sunt 1000 de comentarii, răspund la primele 10. Când ești pe live, tată, răspunzi la toate, că te ajută, ai următoarea idee la care să te duci și o să fie game changer. În momentul ăsta, sau cred că am depășit deja, acum câțiva ani, pentru agenții era un pic mai ușor, că se uitau pe social media și vedeau oameni care au comunități de 100.000, 200.000. La ăia mergeau cu produsul, cu contractul. Da. Acum, dacă toată lumea, sau nu acum, hai uite, peste 3 ani, toată lumea ajunge la comunități de sute de mii. Cine mai e influencer de acolo? Cum îl selectezi? Aia de milioane. Aia de milioane, da. Glumesc, sunt toți. Se creează categorii. Noi în prezentări, când funcționăm ca agenție de digital, împingem pillar diferiți, paliere diferite de volum. Avem pe cei mari, avem pe cei medii, avem pe cei, să zic, mici. It's only going up, adică numerele doar o să crească. Și mai e o chestie interesantă, brandurile o să mărească din ce în ce mai mult bugetul de social media. Deci, paradoxal, cine încasează deja, dacă nu face o greșeală, nu o să piardă din volum. It only compounds, adică doar o să existe dobândă, pentru că ne uităm pe metrice. Mai multe branduri înțeleg că nu poate să mai posteze ele doar pentru ele, trebuie să vorbească prin influencer. Se vede narrativa asta foarte clar. Cresc bugetele, se iau din bugetele clasice de media, să zic, de outdoor, se pun în social media. Oamenii comunică, brandurile comunică nu prin ele însele, ci prin intermediul unor, să zic, ambasadori. De la ce cifre în sus poți să primești un contract de publicitate? De la orice cifră în sus. Poți Bine, cumva 1000 pe Instagram? E cam puțin. Ok, hai să fiu mai explicit de atât. Cred că există o validare și o încredere când sari de un 50.000, 20.000 pe Instagram, pe Instagram, da. Okay. Și TikTok are așa un barem în general de
trebuie să fie cam 100.000, adică poate greșesc. E sensibil subiectul, pentru că you never know what the question is. De exemplu, pe live, unde eu cred că o să fie o bătălie foarte mare și pentru branduri, dar suntem mult prea devreme, adică simt că încă o dată zic ceva atât de devreme încât o să fie luată în derâdere, dar dacă ne uităm la emisiunea asta peste un an, o să se înțeleagă faptul că ăla n-a fost nebun, a înțeles direcția că... Deci tu zici că live-ul este marele lucru pentru 2023. Poate nu 2023, Live-ul dar 2024. Dintre toate live-urile, live-ul pe TikTok. Pentru că nu este doar un live, este un live interactiv gândit ca gamification. Dacă te uiți la live-ul clasic este cel mai aproape lucru de emisiunile live de pe TV. Pentru că ai conceptul de invitat, să împarte ecranul în două, faci competiție, să iau ca format, puncte. Da, la nivel de conținut nu radical. Da, la nivel de conținut încă horror, pentru că e începutul. Da, am încercat să mă uit, e imposibil să te uiți pe TikTok la majoritatea live-urilor. Hai să-ți fac o paralelă ca să ne explice mai bine situația sau de ce zic eu că e un bias cognitiv aici. Și la început, când eu ziceam TikTok o să rupă piața și era cu vreo mai mult de 2 ani jumate, că chiar era de vreme, da. Ai vorbit de la început. Da, nu mă credea nimeni, nici colegii mei din agenție, nici colegii mi-au zis, dom'le, o să facem mai multe încasări din TikTok decât din Instagram în maxim un an. Și la fel toată lumea zicea, dom'le, dar ce te uiți tu, e conținut, e pentru copii. Adică oamenii găseau o problemă pentru fiecare soluție, ca să fiu sincer. Adică efectiv asta era mentalitatea. Și am zis, nu înțelegi puterea când un trend atât de mare, cu adepți atât de mulți, cu usability atât de mare pe metrică, începe să se curatorizeze. Și nu înțelegi puterea și ce game changer e totul când o persoană validă și importantă se duce în platforma aia, cu câtă audiență vine și cu câtă legitimitate. E suficient să intre odată un brand puternic, că se creează un FOMO în piață. Bă, da, ăștia au intrat, vrem și noi. Adică e FOMO at the end of the day și îl simți, adică trebuie să-l miroși înainte să se întâmple. Influenceri. Ziceam că voi coordonați zona da, asta facem de și asta, în România. Stăm bine dacă e să ne comparăm cu alte țări? Foarte bine, dar stăm bine la rezultate, stăm prost la încasări. Dacă te uiți la piața din UK, care e foarte bine pe Europa, care e poate chiar mai bine decât pe America, paradoxal, prețurile sunt mari pentru rezultate nu neapărat la fel de mari. Adică România, dacă cumva ești un brand internațional și raportezi lucruri pe buget într-un Excel, România stă bine, costă mai puțin și dă rezultate multe, adică obții mult cu bani puțini. Dar dacă comparăm doar România în România și nu te uiți în exterior, nu ți se pare neapărat ieftin, că nu știi what's bigger than you. Și o zici, e scump încă. Nu e, încă e ieftin. Și o să fie din ce în ce mai scump pentru că catching up is expensive. Și multe branduri zic, lasă că intru mai târziu. Că mai târziu o să te coste mai mult, că e bidding procesul clasic. Și pe ads, la început lumea zicea, nu, lasă să încerce ăla. Păi după ce încearcă ăla și pune buget, algoritmul crește prețul, adică e în raport de cerere și ofertă, știi? Adică oamenii nu înțeleg că e build it and they will come. Zi-mi un pic, din ce fac bani vecinii mei care fac TikTok și schimbă mașinile des? Poate nu din TikTok, nu știu, adică... Eu că așa am auzit, vorbește lumea pe la blog pe acolo, că din TikTok, da. Din ce mai exact? Vin brandurile la ei? Cum poți să, vorbim neapărat despre vecinii mei, cum poți să faci bani pe TikTok? Sunt 2 metode mari de a face bani din social media, poate sunt chiar și mai multe, dar o să vorbim de cele 2. Prima este să ai o imagine curată, să ai o audiență care vorbește, îți răspunde, îți comentează, brandurile să zic, wow, he has a community sau she has. Și oamenii zic, vrem să comunicăm produsul X în comunitatea și sunt plasare de produs. Plasare de produs, clar, pe buget, pe brand ambassadorship, de la beauty, la tehnologie, la tot ce vrei. La nivel de 1000 de euro pe lună, ca să ne facem o idee? Poate și mai mult. Poate și mai mult, ok. Da. Deci asta e una dintre... Asta e una și să zic este obiectul principal al agenției noastre de influencer, care de obicei face integrarea dintre branduri care vor să se asocieze cu content creator influenceri și nu știu care sunt potrivit. Noi nu doar că facem integrarea brandurilor cu ei, noi în același timp creștem comunitatea asta, noi investim în mod activ prin aceste casa TikTok, prin educație, prin coaching, prin psiholog, prin cursuri, prin tot felul de evenimente. Poate revenim la subiect dacă mai avem timp. Dar există și varianta 2, care înseamnă monetizare direct de la platformă, care este ceva cu care nu e piața românească atât de obișnuită decât prin intermediul YouTube-ului. Doar în YouTube a existat conceptul că YouTube îți dă niște bani
Și de ce îți dă bani? Încă o dată, că oamenii nu înțeleg the bigger picture. Îți dă bani ca YouTube-ul să integreze niște reclame în clipul tău. Tu nu știi ce integrează. Tu nu ai o colaborare cu brandul X care îți apare la secunda 15. Tu doar bifezi acolo la YouTube, sunt de acord ca să-mi băgați reclamă în spot și să-mi dați bani. Și ca și creator te poți trezi că îți integrează un brand sau o reclamă care nu-ți place. Nici măcar n-ai ce să faci, n-ai ce să alegi. Deci ăștia-s bani veniți din live-uri? YouTube-ul sunt bani plasați din branduri, inserturi în vloguri, dar TikTok-ul a venit cu conceptul ăsta nou care pentru mine e game changer și de asta pariez pe live, să zic. Conceptul că nu-ți mai dă platforma bani pentru o monetizare de brand, ci chiar omul de acasă îți dă bani. Ceea ce este, cum să zic, nu s-a întâmplat în social media niciodată. E OnlyFans deja. Da, asta e un fel de OnlyFans. Viitorul internetului va costa. Noi suntem de asta zic eu că e un viitor uriaș. Păi să stai pe social media și să dai like pozei unui influencer și să nu... Adică internetul să fie gratis? Cât crezi că o să mai fie gratis? Adică uite-te la NFT-uri, adică cumva uite-te la subscription, că creatorii de conținut valoroși care au content educativ au integrat concepte de subscription pentru private emailing și informații selecționate. Uite-te că la un moment dat și dacă folosești aplicația de YouTube sau cred că și de Facebook, ai concept pe lângă like, comment, ai varianta o steluță care spune trimite-i bani omului. TikTok Live-ul a reușit să ia cel mai bun lucru din social media, din gaming, da, din OnlyFans dacă vrei, da, din video chat, da, din tot ce înseamnă engagement. Nu e periculos pentru, hai să vorbim ca bătrâni acum, pentru generația tânără, să crească cu ideea asta că poți să ajungi... Dar e și frumos. Tot ce e periculos e și frumos. Și cine o să mai muncească dacă tu poți să stai pe social media și să te plătească altcineva că se uită la tine? Vrei să faci mâncare. Da, vrei să zic teoria mea? Teoria mea este că viitorul, dar ne duce mult în față și parcă n-aș vrea să mă duc atât de mult, dar o să fie un fel de decentralized casino later on. Adică ceva de genul nu o să plătească doar brandurile, o să plătească oamenii de acasă, și o să se împartă lumea în două categorii. Cei care reușesc să impresioneze în social media și cei care vor să primească atenție de la cei care impresionează și nu mai știu cum să o facă, că like-ul și comentul nu mai e suficient și o să fie o donație. E horror din perspectiva, dacă te uiți sociologic, că at the end of the day orice acțiune din social media reflectă niște probleme temperamentale pe fiecare om le are. Te uiți la ăla care are un ego și deja crește ca un balon inflated, că primește atâtea donații, și te uiți la ăla de acasă care nu mai știe cum să socializeze decât trimițând un payment. Până la urmă și Facebook-ul a scos la suprafață mulți balauri din lumea asta. E posibil să continue trendul ăsta. Influencer virtuali au vreo șansă reală? Da. Știu că există și la noi. Noi l-avem pe Ana Tobor. Voi aveți pe Ana Tobor, n-am știut asta. Păi uite, de asta sunt la... Și cât are? Pe Instagram? Cifre? Nici nu mai știu. Cred că undeva 10.000, în fine, ne ceva. Uităm. Da. Deci e un metahuman. Noi am început prin a comunica, pentru că narativa la început era de influencer. Acum am schimbat narativa și îl poziționăm ca un metahuman. În esență este o randare 3D care nu e conectată cu un AI în spate, noi facem totul, dar suntem absolut convinși că la un moment dat vom folosi acest influencer virtual care, by the way, a avut proiecte cu branduri, încasări. Asta e bine, că puteți să o pune să facă orice. Da, exact. Prietena Ana. Exact. De ce se cheamă Tobor? Pentru că Tobor scris invers e robot și am lăsat o glumiță pe care doar cine vrea să o înțeleagă o înțelege. Și am plasat-o, un easter egg, acum vreo 2 ani de zile. Uite, acum e prima oară când zic. Și deci Ana Tobor a obținut contract. Da. Extraordinar. Hai să vorbim ca să avem timp și de asta. Ai o firmă, ești la început. Da. Cum faci? Cum te plasezi? Mai are sens să-ți faci un site? Crezi că... Da, are sens, pentru că încă nu toate platformele integrează perfect, platformele de social media integrează perfect cataloage plasate la ei. TikTok încă nu face asta, dar va face. Nu face în România. Instagram face, dar nu încă minunat. Cred că viitorul e-commerce-ului nu este... și nu o să dau niște magazine exemplu, dar ăstea cele mai mari din România și din America, nu cred că ăsta e viitorul. Fac o notă de subsol, pe toate site-urile astea oamenii găsesc ce vor să caute. Adică e-commerce în momentul de față
că de asta își fac oamenii site, ca să vândă ceva. Și o să explic narativa următoare. E-commerce-ul e gândit acum ca tu să găsești foarte rapid ceea ce cauți. Te duci pe site-ul www.amazon.com, să nu zic ceva local, și cauți roșii. Le găsești foarte repede. Totul e gândit să găsești repede. Viitorul în e-commerce este să adică să găsești ceva ce nici nu știi că cauți. Și social media va face chestia asta, va face compulsory shopping. Scrollezi, găsești un produs pe social media, un pantalon, o haină, add to cart, să duce într-un catalog. Ăsta va fi viitorul. Va fi viitorul în care site-ul cel mai bun s-ar putea să fie doar catalogul plasat pe fiecare platformă, să cumperi direct din aplicație. Adică concurența cea mai mare a Amazonului sau a EMAG-ului, hai să zicem, nu este un alt competitor care face același lucru, ci este o platformă care integrează Shopify și tot felul de... Mi se pare destul de înspăimântător pentru multe business-uri. Sunt oameni care fac bani din asta. Do you wanna be right or do you wanna be happy? Monștrii ăștia și iau tot. Asta să fie viitorul. Deci, ai firmă, are un sens să faci și site. E obligatoriu să te duci pe social media, ne-ai explicat de ce mai obligatoriu, devreme. Da, e obligatoriu să te duci, poți să păstrezi site-ul. E bine site-ul. să te duci spre toate platformele. E bine să te duci în continuare și pe postări gen blog post, pentru că SEO funcționează, încă vrei să fie, adică în momentul de față Google, pentru că încă Google e la putere pe search-uri. TikTok-ul va fi în următoarea perioadă și aș zice eu că chat GPT în perioada și mai îndepărtată. Dar atâta timp cât încă Google-ul e referința pe ce găsești în funcție de ce cauți, trebuie să optimizezi Search Engine Optimization, SEO, să faci SEO. Și cel mai bun mod de a face SEO este să existe niște cuvinte scrise undeva. Deci ar trebui să ai site sau niște blog posts ca de fapt să fii indexat tot mai sus în platforme. Ce vrea să vezi pe conturile de social media ale unui jurnalist? Wow! Păi, mi se pare o întrebare foarte bună. Depinde de tipologia jurnalistului. Dacă e un jurnalist de știri, parcă ar putea să facă o citire încă o dată a știri. Adică, eu cred în conceptul ăsta că la un moment dat oamenii se vor uita la știri exclusiv online ca pe social media. Adică nu mi se pare un pariu greșit, mi se pare chiar un pariu cumva câștigător later on. Dacă e un jurnalist de sport și e pasionat de Formula 1, mi-ar plăcea să văd detalii din culise, adică să fie cumva vocea principală, să fie acolo cumva. Da. Dacă este un jurnalist de meteo, nu știu, să facă o interpretare diferită decât face la TV și să comunice cu publicul lui din social media și să le spună că lăsați-mi în comentarii ceva și poate integrez la TV. Există niște jurnaliști în America ce fac chiar chestia asta. Oamenii din social media îi lasă un comment și a doua zi la TV integrează... Practic ei dau dedicații. Da, într-un fel sau... Poți să o vezi și așa, dar de fapt este... mutarea traficului dintr-o parte în alta. Dacă te uiți, chiar și în România sunt prezentatori de emisiuni TV care încep să-și dezvolte niște proiecte cumva, adică să-și mute audiența și în social media. Și pot să înțeleg asta, nu știu cât de etic e, dar pot să o înțeleg... Deci am zis jurnalist, dar pe conturile unui profesor, ce vrea să vezi? Educație alternativă. Eu urmăresc profesori care explică mai bine cum funcționează mecanismele care te ajută să ajungi la un răspuns al unei probleme de matematică. Urmăresc o profă de mate, o profă de engleză, o profă de gramatică, urmăresc niște profesori care explică limbi străine printr-o perspectivă foarte inedită, adică te învață italiană. Nu e, poate o romantizez eu acum, nu prezint atât de bine, dar în capul meu tot timpul mi-am dorit ca un profesor de limbi străine să-mi predea spaniolă ca și cum știu deja italiană. Adică să nu plece de la cum să predă spaniolă, ci să-mi spună ce limbi mai știi deja. Asta. Păi bine, o predăm prin perspectiva asta, că ți-e mai ușor să înțelegi cum să zice în italian, cum să zice în spaniolă. Adică metode alternative de educație, astea o să prindă întotdeauna. Cât timp stai tu pe social media? Ai cumva pornit pe telefon? Da, stau... Dar nu în interes de job, că în interes de job probabil stai mult. Niciodată nu e în interes de job, de asta am succes câteodată. Okay. Pentru că eu realmente fac de plăcere, caut, mă trezesc câteodată... Adică, cât timp? Ore pe zi? Ore? Da. Okay. Pentru mine e un mod de a inspira, adică nu social media îmi oferă atât de multe insights-uri, adică o glumă, o poantă. Dacă aș fi stand-up comedian sau și publicitar sau te poți inspira dintr-un conținut pe care îl plasează cineva. Secretul în social media este să știi de ce te uiți, să știi oarecum ce cauți, dar și să cauți fără să știi. Sunt atâția oameni care nu dau like, nu salvează, nu fac foldere pe saving-uri, adică pur și simplu aș zice că petrec timp pe social media doar pentru entertainment. Pentru mine timpul ăla este
investiție în educație, investiție în research, hai să nu zic educație, că unele poate să nu fie educație, research. Și mă trezesc peste 3 zile că am o interpretare diferită a unei situații, tocmai pentru că am instalat în creierul meu o informație pe care am văzut-o undeva și am văzut niște trenduri și at the end of the day este doar data interpretation. Dacă ai mult data, e mult mai ușor să tragi niște concluzii și niște interpretări. Ce business ți-ai face cu 10.000 de euro acum? Bănuiesc că te-ai duce și spre social media, nu? Da, trendurile acum cele mai bune pe business cu investiție mică sunt următoarele. Nu înseamnă că eu le-aș face, dar zic care sunt. Sunt să faci ceva ce se numește dropshipping, adică să faci marketing e-commerce și marketing online fără să ai produsul ăla, să folosești halele Amazon sau whatever și să vinzi către, în esență, un e-commerce. Să devii creator de conținut mi se pare în continuare cea mai bună rută posibilă, dar să nu urmărești banii, să urmărești să te exprimi. Adică eu m-am apucat de social media din dorința de a scăpa de trac, de a avea capacitatea de a face discurs public. Și m-am prins că la un moment dat să uitau oamenii la mine și zic, stai mă nene, că it started like an exercise și a devenit poate după aia un business. Dacă ai și banii ăștia de care ziceam 10.000 de euro, te duci spre o agenție să te ajute sau o iei pe cont propriu? Ar fi frumos, dar dacă vrei cu adevărat, ca influencer ai nevoie de o agenție, ai nevoie ca cineva să-ți arate lucrurile. Anumite medii nu te poți duce singur, cineva trebuie să te invite sau să te bage. E o lecție grea de viață pe care unii oameni nu o înțeleg, dar you have to do it. Eu însumi știu că am nevoie pentru creșteri ulterioare să mă ajute cineva mai mare, poate o platformă, poate un TikTok, poate un Instagram, poate you need that. Adică și cei mai mari creatori din fiecare platformă, at the end of the day, au fost ajutați de platformă, pentru că platforma cum gândește? Vrem să creăm un exemplu de succes, să-l ajutăm pe ăsta, ca de fapt să avem cu ce să ne lăudăm, să-l arătăm ca exemplu. Deci și să țină oamenii în platformă. Da, sau întotdeauna ai nevoie de ajutor. Doar oamenii care n-au încredere în ei sunt oamenii care nu cer ajutorul. Adică e un paradox. Știu că la vârste mici n-ai cum să înțelegi asta. Doamne, sunt puternic, fac, drag. Bullshit. Nu accepti vulnerabilitatea aia și ajutor. Ca o concluzie, Miha, am mai fi avut multe subiecte să vorbim, dar o să ne mai întâlnim. Lasă. O concluzie, următorul mare lucru așa pe social media pentru anul viitor. Următorul lucru care cred că va fi o teză de discuție sunt live-urile, dar am vorbit live-urile de pe TikTok, care o să fie game changer pentru monetizare și pentru ecosistem și pentru interacțiune, engagement. Al doilea o să fie narrativ acum că search-ul următor din social media nu o să mai fie Google, oamenii nu o să mai caute pe Google unde mă duc să mănânc, cum e în Spania, cum e în București, o să caute pe TikTok să vadă imagini reale ale unor oameni, nu niște SEO și niște ads-uri plătite pe Google. Deci când oamenii vor înțelege că următorul Google e TikTok-ul, dintr-o dată brandurile zic, bă, da, trebuie să popularizăm și noi hashtag-ul. Imaginează-ți să fii un restaurant în București și să capitalizezi, să ai hashtag-ul București, să fii primul conținut. Vine un străin, nu știe ce era înainte. Aici e mișto să mă duc. Că m-am trezit cu turiști din Asia venind în București, am văzut că în București e popular, nu știu ce. Unde ați văzut? Păi pe TikTok. Zic, perfect. Deci poți să iei pentru cine nu știe, poți să naști o nouă narrativă. Și cel mai important lucru pe care îl văd, dar realmente suntem în primele 2 săptămâni de existență, e periculos să zic asta, este AI-ul care îți dă posibilitatea să îți răspundă la orice întrebare. E superb. ChatGPT-ul ăla e o nebunie. E superb. O să mai vorbim despre asta, că e mult de vorbit despre nebunie. Să putea vorbi doar despre asta. Adică faci doar 7 emisiuni din asta. Da, e incredibil. Ăla e, de fapt, cred eu, următorul Google. Adică după TikTok, următorul Google e ChatGPT-ul. Da. Bun, Mihlovin, mulțumesc foarte mult pentru prezența aici la podcast. Ne oprim aici. Vă mulțumim și vouă pentru atenție. Pe curând.